Soare. Aici Alin. Unde-i George? Noi ne pregătim să mergem la bal, dar ca de obicei, adică e un banchet, fetele întârzie. Otilia, doamna Otilia. Da, suntem foarte liniștiți. Trebuia să fim acolo de vreo oră. Și Otilia încă e la manchet. Da. Dumneavoastră? Bine să vorbe bine. Hai să vedem cât de pregătit ești. Monica, ești pregătită? Da, de veche. Sunt mai pești ca o lămâie. Ești pregătită pentru examen? Da. Alina? Da sau nu? Alina nu vrea să-și arate fața? Nu sunt pregătită. Mie să vezi și tu, Alin? Nici eu. Și pe... Ce faceți? Uite ce repede merg tramvaia. Mai bine prindă. Ce mustați de sunt cu ei. Credeți că trecem? Direct, Alin. Dacă se lovește de fapt. Giugia, nu mai fi stresată. Giugia. Alexandra, cât de stresată ești? Cristina, foarte. Eu? Nu prea. Salutare, nu? Unde